Eva Maria, la mijloc de codrudes, de Mihai Eminescu, fragment. La mijloc de codrudes, toate păsările ies, din cugeac de aluniș, la voiosul luminiș, luminiș de lângă baltă, care-n trestea înaltă, legănându-se de unde, în adâncul se pătrunde, și de lună, și de soare, și de păsări călătoare, și de lună, și de stele, și de zbor de rândunele, și de chipuri dragii mele. Mă numesc Timuș Constanța. Sunt în clasa 4B și astăzi eu o să spun poezia De-aș avea de Mihai Eminescu. De-aș avea și eu floare, mândre, dulci, răpitoare, ca și florile de mai. Fete dulce a unui plai, plai răzând cu iarbă verde, ce se leagănă, se pierde, undoind încetișor șoptea de amor. De-aș avea o floricică, gingăș și tinerică, ca și floarea crinului, alb ca neaua sânului, amalgam de o rozabie și de una purpurie. Cântăm vesel și ușor, șoptind șoptea de amor. De-aș avea o porumbiță cu chipal de copiliță, copiliță plândeșoară, ca o zi de primăvară. Când tu ține ziulica, i-aș cânta doina doiniță, i-aș cânta un cetișor, șoptind șoptea de amor. Maxim Asenie din clasa 3-a B. Somnoioase păsărele pe la cuiburi se adună, se ascund în amurele, noapte bună. Doi zvoarele suspină, pe când codurile nu tace. Dorm și florile în grădină, dorm în pace. Trece lebăda pe ape, între treste să se cuce, fie țingerie, aproape somnul duce. Peste noaptea feierie, se ridică mândea lună, totu-i vis și armonie, noapte bună. Vremere Ionus. Criticilor mei, multe flori sunt, dar puține rod în lume o să poarte. Toate bat la poarta vieții, dar se scutur multe, moarte. E ușor a scrie versuri când nimic nu aia spune, înșirând cuvinte goale ce din coala au să sune. Dar când inima-ți frământă, doruri vii și pate multe, și a lor glasuri a ta minte stă pe toate să le asculte. Ca și flori în poarta vieții bat la porțile gândirii. Toate ceri intrare în lume, cervești mintele vorbirii. Pentru a tale proprii patimi, pentru propria-ți viață, unde ai judecătorii, neîndurații ochi de gheață? Ah, atunci ți se pare că pe cap îți cade cerul. Unde vei găsi cuvântul ce exprimă adevărul? Critici voi cu flori deșerte, care roade n-ați adus. E ușor a scrie versuri când nimic nu ai de spus. Once Alexandra, Crăiasă din povești. Necuri albe, strălucite, naște luna argintie. Ea le scoate peste ape, le întinde pe câmpie, se dă flori jezătoare, de păiaje torți se rumpă. Și anină în haina nopții, boabe mari de piatră scumpă. Lângă lac, pe care norii au urzit o umbră fină, ruptă de mișcări de valuri ca de bulgări de lumină. Tându-și trestea într-o parte, stă copila, lie plecată, trandafirii aruncă roșii peste unda fermecată, ca să vadă un chip. Se uită cum aleargă apa-n cercuri, căci vrăjit de mult e lacul, din cuvânt al Sfintei Miercuri. Ca să iasă chipul în față, trandafirii aruncă tineri, căci vrăjiți în trandafirii, de un cuvânt al Sfintei Vineri. Ea se uită, părul galben în fața ei lucesc în lună, iar în ochii albaștri toate basmele s-adună. Rosu Gabriela, Misterele Nopții. Când din stele auroase noaptea vine încetişor,
Cu-a ei umbre suspinânde, cu-a ei silfe șopotinde, cu-a ei vise de amor. Câte inimi în plăcere îi resaltă ușurel, dar pe câte dureroase cântui mistic le apasă, cântui blând, încetinel. Iar doi îngeri cântă în plângeri, plâng în noapte dureros și se sting ca două stele care nuntă ușurel, se cunun căzând de jos. Iar în norul de parfume două suflete de flori le desparte a nopții mire, cu fantastica șoptire le resfiră până mor. Când pe stele aurie noaptea doarme ușurel, câte inime râzânde, dar pe câte suspinânde le de lasă încetinel. Dar așa ne-i destinul, vi trec prea deseori, unui lume acordează, iar pe altul îl botează cu a lui rouă de plânsori. Rusoilica, de ce nu-mi vii de Mihai Eminescu? Vezi, rândunelele se duc, se scutur frunzele de nuc, se așează bruma peste vii. De ce nu vii? De ce nu vii? O vină iar pe-al meu braț să te privesc cu mult nesaț, să razim dulce capul meu de sânul tău, de sânul tău. Ți-aduci aminte cum atunci când ne plimblam prin văi și lungi, te ridicam de sub țori, de atâtea ori, de atâtea ori. În lumea asta sunt femei cu ochi ce izvoresc în tei, dar oricâte le sunt de sus, ca tine nu-s, ca tine nu-s, căci tu înseninezi mereu viața sufletului meu, mai mândră decât orice stea, iubita mea, iubita mea. Târzie toamna e acum, se scutur frunzele pe drum și lanurile sunt pustii, de ce nu-mi vii, de ce nu-mi vii? Ciugurean Alexandrina, legământ, lui Mihai Eminescu. Știu cândva, la miez de noapte, ori la răsărit de soare, stinge misor ochii mie, tot deasupra cărții sale. Am să ajung atunci, poate, la mijlocul ei aproape, ci să nu închideți cartea, ca perecile pleoape, s-o lăsați așa deschisă, ca băiatul meu, ori fata, să citească mai departe ce n-a reușit nici tata. Iar de n-au să auză dânsii al străvechii slove bucium, așezați-mi-o ca pernă cu toți codrii ei în zbucium. Ia Magoș, Luceafăr, de Mihai Eminescu, fragment. A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată. Din urde mari împărătești o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră toate celea, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicilor bolți ia pasul și-l îndreaptă, lângă fereastră unde în colț luceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe mări răsare și străluce pe mișcătoarele cărări corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâine, astfel dorința-i gata. El iar privind de săptămâni, îi cade draga fată. Cum ia pe coate și răzăma, visând ale ei tâmple, de dorul lui și inima și sufletul se împle. Și cât de viu s-a prinde el, în oricare seară, spre umbra negrului castel, când ea o să apară. Trofăila Adelina. Sunt ultimul romantic de Mihai Eminescu. Sunt ultimul romantic al țării mele sfinte. Vă spun la despărțire doar câteva cuvinte. Eu am cântat natura și tei și flori albastre. Iubirea țării am pus-o în inimile voastre. Mă duc și las în urmă o prea frumoasă țară pe care s-o cinstiți
n-o faceți de ocară! Copii ai Sfintei Dacii, feciori de daci și geți, cântați în mii de versuri, de barzi și de poeți. Feciori al lui Zamolxe, al geii popor sfânt, să nu lăsați străinii să ia acest pământ. Eu plec pe alt râm să mă însoțesc cu zeii. Voi pe pământul țării să vă purtați ca lei, luceafăr strălucind în pagini literare. Asupra voi veghea cu razele mestrale. Pribeag nu voi mai fi bătut în mii de gânduri, doar flori de tei deasupra-mi s-or cerne rânduri, rânduri. Finciuc Mădălina, numai poetul de Mihai Eminescu. Lumea toate trecătoare, oamenii se trec și mor, ca și miile de unde, ca un suflet le pătrunde, treierând necontenind sânul mării infinit. Numai poetul, ca păsări ce zboară deasupra valurilor, trece peste nemărginita timpului, în valurile timpului, în sfintele lungi, unde păsări ca el se întrec în cântări. Emilian Bătrânescu, lacul de Mihai Eminescu. Lacul codrilor albastru nu fier galben îl încarcă, tresărind în cercuri albe, el cu tremură o barcă. Și eu trec de-a lungul de maluri, parcă ascult și parcă aștept. Ia din trestii se răsară și să-mi cadă iulind pe piept. Să sărim în lutrea mică, gânați de glas de ape, și să scap din mână cârma și lopețile să-mi scape. Să plutim cu plici de farmic sub lumina blânde lune, vântul trestii lind fâșnească, unduioasa apă sune. Dar nu vine singuratic, în zadar suspin și sufăr, lângă lacul cel albastru, încărcat cu flori de nufăr. Coș Nichita, peste vârfuri. Peste vârfuri trece luna, cotru-și bate frunza lin. Între ramuri de arin, melancolic cornul sună. Mai departe, mai departe, mai încet, tot mai încet, sufletul nemângâiet, înducind cu dor de moarte. De ce taci când fermecat-am, inima-mi spre tine-ntorn, mai suna vei dulce corn pentru mine vreodată. Grosu Elina, când amintirile de Mihai Eminescu, când amintirile în trecut încearcă să mă cheme, pe drumul lung și cunoscut mai trec din vreme în vreme. Deasupra casei tale ies și azi aceleași stele ce-au luminat atât de des înduioșării mele. Și peste arbori răsfirați răsare blândă lună, ce ne găsea îmbrățișați șoptindu-ne împreună. A noastre inimi jurau credință pe toți vecii, când pe cărări se scuturau de floare liliecii. Pututa oare atâta dor în noaptea să se stângă, când valurile de izbor n-au încetat să plângă. Cărat Daniela, ce te lege de Mihai Eminescu? Ce te lege în codurile, fără ploaie, fără vânt, cu creierele la pământ? Cu ce m-aș legăna dacă trece vremea mea? Ziua scade, noaptea crește și frățișul mie de rește. Bate vântul frunza-n dungă, cântăreții mi-a lungă. Bate vântul dintr-o parte, iarna aici, balai departe. Și de ce să nu mă plec, dacă păsările trec? Peste vârste rămurele, trec în stoluri întunele, ducând gândurile mele și norocul meu cu ele. Și se duc pe rând, pe rând, zare lumii întunecând, și se duc ca clipele, scuturând aripele, și mă lasă pustiit, vestejit și amuțit, și cu dor în singurel, de mâncând numai cu el. Brânză Cătălina, la steaua, de Mihai Eminescu. La steaua care a răsărit e o cale atât de lungă, că mii de ani au trebuit luminii să ne ajungă. Poate de mult s-a stins din drum îndepărtări albastre, iar raza ei de-abia acum
luci luminii noastre, icoana stelei ce-a murit, încet pe cer se suie, era pe când nu s-a zărit, azi o vedem și nu e. Tot astfel când al nostru dor piere în noaptea dâncă, lumina stinsului amor ne urmărește încă. Gurița Sofia, Călin, fragment de Mihai Eminescu. Toamna frunzile colindă, sună un greier sub o grindă, vântul jalnic bate în geamuri cu o mână tremurândă, iar tu la gura sobei stai ca somnul să te prindă. Ce tresar din vis deodată, tu auzi pășind în tindă, e iubitul care vine din mijloc să te cuprindă și în fața ta frumoasă o să-ți iei oglindă, să te vezi pe tine însă-ți visătoare surâzândă. Pascu George, atât de fragil, atât de fragedă, te asemeni cu floarea albă de cireș și ca un înger dintre oameni în calea vieții mele ieși. Abia atingi covorul moale, mătasa sună sub picior și de la creștet până la poale plutești ca visul de ușor. O vis ferice de iubire, mireasmă blândă din povești, nu mai zâmbi, a ta zâmbire mi-arată cât de dulce ești. Tacu Paula, la mijloc de codru, de Mihai Eminescu. La mijloc de codru des, toate păsările ies. Din Cugeag, de Aluniș, la voioșul Luminiș, Luminiș de lângă baltă, care-n trestia înaltă, legănându-se din tunde, în adâncul se pătrunde. Și de lună, și de soare, și de păsări călătoare, și de lună, și de stele, și de zbotele mele, și de chipuri, dragii mele. Minescu Valeria, Miserile nopții, de Mihai Eminescu. Două umbre albăstrate, ca și fulgii de ninsori, razele din albă lună, mi le întorc, mi le împreună, pentru întregul viitor. Iar doi îngeri cântă în plângeri, lângă noapte dureros, și se stâng ca două stele, care nuntă ușurele, se cunun căzând de jos. Într-un cuib de turturele, ca și fulgi, în ca și fluturi de ușor, saltă Eros nebunește, îi dezmeardă, îi încălzește pentru întregul viitor. Mă numesc Alina, sunt din clasa a doua B. Vă recita poezia Copiii eram noi amândoi, scrisă de Mihai Eminescu. Copiii eram noi amândoi, fratele meu și cu mine, din coș de nucă car cu boi, făceam și în hamam la el, cu bici bătrâne cu coarne. Adesea la scaldat mergeam în ochiul de pădure, la balta mare ajungeam, cu el în mijloc înotam, la insula cea verde. Sunt Iulia Dogan, de la clasa 2C. Poezia se numește Peste vârfuri, de Mihai Eminescu. Peste vârfuri trece luna, codru-și bate frunza lin, peste ramuri de arin, melancolic codru sună. Mai departe, mai departe, mai încet, tot mai încet, sufletul nemângăiat, îndulcit cu dor de moarte. De ce taci când fermecată, inima-mi spre tine întor? Mai sunai vei dulce cor pentru mine vreodată. Eu mă numesc Dobrovolske Daria, sunt din clasa 1-a B. Eu vă recita poezia Revedere, scrisă de Mihai Eminescu. Codrule, codruțule, ce mai faci, drăguțule? Că de când nu te-am văzut, multă vreme a trecut. Și de când m-am depărtat, multă lume am umblat. Iar eu fac ce fac de mult, iar n-a viscolul ascult. Crengile-mi rupându-le, apele astupându-le, troinind cărările și gonind cântările, și mai fac ce fac de mult, vara doina mea ascult, de cărarea spre izvor, ce le-am dat-o tuturor, umplându-și cofeile mi-o cânte femeile, codrule cu râuri line, vremea trece, vremea vine, tu din tânăr precum ești, tot mereu întinerești. Mă numesc Dobrovolski Maxim, sunt din clasa 2C,
vreau să vă recit poezia Dintre sute de catarge, scrisă de Mihai Eminescu. Dintre sute de catarge care lasă malurile, câte oare le vor sparge vânturile, valurile? Dintre păsări călătoare ce străba pământurile, câte o să le nece oare valurile, vânturile? De-i goni fie norocul, fie idealurile, te urmează în tot locul vânturile, valurile. Neînțeles rămâne gândul ce-ți străbate cânturile, zboară veșnic îngânându-l valurile, vânturile. Mă numesc Rodideal Cătălina, sunt în clasa a doua C. Astăzi am să vă recit poezia Din viață. Mi-a bătut în poartă fericirea și intrând în curte m-a strigat. Ieri am dus alături cu iubirea, a închis poarta iute și a plecat. Mi-a bătut de asemenea bucuria, a intrat, a stat sub pomii goi, n-a văzut pe nimeni să vorbească și a plecat grăbită înapoi. Într-o seară, luminând pe stradă, mi-a bătut și steaua mea de sus. N-a văzut pe nimeni să-i vorb. Tot așa eram plecat aproape și a strâns fusta în mână și s-a dus. Mi-a bătut în parte și necazul, eram dus departe. Liniștit s-a întins pe țolul de la ușă și m-a așteptat până am venit.